Salut! După cum vezi din titlu, astăzi o să-ți arăt cum alăptezi într-un wrap țesut. Mi se pare foarte mișto că poți să faci asta în timp ce îți porți bebelușul și, uite, de exemplu, dacă ai de ajuns undeva și nu ai timp să te așezi, să faci o pauză de alăptat, poți pur și simplu în mers, îți pui bebele în wrapul țesut și așa în mers alăptezi. Sau poți să alăptezi dacă ești undeva în public, în societate și se face foarte discret. Deci e super discretă alăptarea într-un sistem de purtare. Aș mai vrea să menționez ceva înainte să încep să vă arăt. Nu aș alăpta un bebe mic, un nou născut, sau un bebe care încă nu are tonus muscular bun. Un astfel de bebe are nevoie de susținere foarte, foarte bună și aș alăpta în marsupiu sau în wrap țesut, să zicem, cam de pe la 5-6 luni în sus. Bebele meu are 10 luni. Bun, hai să vedem cum facem. Legătura de pe noi este FVCC, Front Wrap Cross Carry. Am și un tutorial cu această legătură. O să vă pun linkul în descriere cum se face legătura. Și în momentul de față, bebele este destul de sus și nu ajunge la sân. Și ce o să fac? O să detensionăm legătura, desfacem nodul din spate, îl desfacem de tot. Sper că se vede, nu-mi dau seama dacă se vede sau nu. Am desfăcut nodul. Așa. E ora de somn și o să adoarmă. Și încep să las bebele mai jos. Las din fâșiu și îi las greutatea să se lase. Uite! Da, imediat mă uit. Te-ai pătat. Până ajunge suficient de jos încât să ajungă la sân. Iar acum aleg înapoi wrap-ul. Fac un X sub fund. Vin cu materialul la spate și legăm înapoi dublu nod ca să țină și să nu se lase. Ar trebui să aveți un wrap probabil cu o mărime mai mare decât mărimea voastră de bază, ca să aveți loc să lăsați și să și legați nodul. Wrap-ul de pe mine este un size 6. Bun, și acum pur și simplu îmi trag bluza. Ori trageți bluza așa în sus, ori dacă aveți un decolteu care vă permite alăptarea, scoateți sânul prin decolteu. Și bebele este atașat deja. Asta e tot. Eu am alăptat așa în sistem când eram pe autobuz. Și bebe o plâns atât de tare, era foame. Și pur și simplu, cum era în sistem, i-am scos sânul și am alăptat. Și nu am deranjat pe absolut nimeni, pentru că nu și-a dat nimeni seama că alăptez. Și mi se pare foarte, foarte fain. Cam asta e. Am pregătit și un tutorial cum alăptezi într-un SSC. Îl voi lăsa și pe acela în descriere. Te invit să-l vezi. Poți să dai un scroll pe canalul meu să vezi că am foarte multe clipuri legate de baby wearing și s-ar putea să fie în zona ta de interes. Uite ce curate mâinile! Te-ai spălat? Da! Bravo, dar pe gură nu te-ai spălat. Nu. Hai, spală-te și pe gură. Ha. Iar după ce ai terminat de alăptat, desfaci nodul din nou și o să începi să retensionezi legătura. Îți mulțumesc pentru vizionare, purtări plăcute, să aveți și poftă bună la bebe. Ne vedem data viitoare, până atunci vă pup! Mua!